Salutare, bine v-am regăsit, un nou episod, sezonul 4, podcast cu la cap. Eu sunt același Emil Călinescu, în același studio Tele7 ABC din cartierul militar. Ca de obicei, voi păstra tradiția și voi lăsa invitatul de astăzi să se prezinte. Sunt Alexandru Arion, sunt directorul și publisherul editorii Crime Scene Press, o editură care de 11 ani e pe piața din România, publicând în exclusivitate literatură, mystery and thriller. Bun, o prezentare succintă, corectă, n-ai ratat nimic, n-ai spus nimic prea mult. Să nu spunem prea mult. Deși se spune că în literatură de bază e beția de cuvinte, trebuie să spui cât mai mult. Da, dar trebuie să dozezi suspansuri. Ok, suntem la capitolul suspans. Sigur. Atunci hai să o luăm cu început. Tu ai lucrat din 95 până la închiderea revistei Flacăra, ai lucrat acolo. Da, eu am lucrat la revista Flacăra, publicațiile Flacăra, de undeva probabil din 99, de sincer nu mai țin minte anul exact. Calitate de redactor, ulterior redactor șef și director al revistei, am avut inclusiv perioada aceea de relansare pe care am făcut-o eu împreună cu colegii mei și sigur și sărbătorirea celor 100 de ani de Flacăra în 2011. Am făcut premiile Flacăra, am făcut foarte multe lucruri acolo. Din păcate, în 2013, revista Flacăra a trebuit să fie închisă, am stopat aparițiile editoriale din motive evidente, le știe toată lumea. Dar tu ce funcție ocupai la Flacăra? În momentul respectiv eram directorul revistei. Erai director, ok. Și ai fost de când director? Eram director de vreo 6 ani. De ani, ceva de genul, trebuie să-mi redactor șef înainte. Eu am trecut Flacăra de pe, sigur că nu eu, nu doar eu, împreună cu toată lumea de acolo, cu George Arion, cu cei care lucrau, trecut de pe hârtie de ziar în formatul de revistă lucioasă, da. Glossy. Soidex. Ei, nu un glossy, era un soi de parimaci. Soi de parimaci am vrut noi să facem, sigur adaptat, sigur mai cultural puțin, dar nu au mai fost timpurile propice pentru presa tipărită și... Și să treceți exclusiv pe online, n-ați vrut sau? Nu, odată pentru că ori nu știam noi foarte bine cum se poate monetiza acest lucru, dar nu pentru că revista n-avea costuri de tipar, doar costuri de tipar, că nu costurile de tipar erau principala problemă. Principala problemă erau costurile asociate pentru a avea un conținut foarte bun, foarte atractiv și foarte personal. Aveai nevoie pentru o revistă de investigație, cultură, reportaj, ce făceam noi acolo, aveai nevoie de un buget foarte mare, da. Și nu am văzut posibilitatea de a transvata în online în momentul acela, vorbim 2012, 11, 12, acest concept. Nici nu prea se baza foarte mult pe fotografia tipărită, nu pe fotografia pe ecran. Da? Am avut nenumărate fotoreportaje superbe a Flacăra. E o colecție întreagă. Dar crezi că acum ar mai putea revia Flacăra sau o altă denumire? O revistă asemănătoare? Foarte greu, pentru că problema principală sunt lanțurile de distribuție. Păi nu, mă gândesc la una online. Ca să nu mai dea un concept, probabil un concept diferit, dar un concept adaptat acestui mediu de comunicare, nu e altceva decât mediul tipărit, oricum ar fi. O chestiune care să fie cumva și mai interactivă sau corect. Cât de cât, da, probabil că există această variantă, sigur, se poate face. Știu că revista Flacăra a fost între primele care a introdus conceptul de carte la chioșcul de ziar. Voi și cu Cotidianul ați fost, nu știu care în ce ordine. Cotidianul
care era un ziar cotidian, așa, dar eu cred că ei au fost primii. Ulterior, cred că dintre revistele lunare de pe vremea respectivă au fost noi. Ok. Da, inițial am avut un proiect cu Nemira, foarte frumos, cu niște cărți de ale lor. Ulterior am avut un proiect in-house, un proiect de 65-6 de titluri de literatură polițistă, încă de aici a plecat și de editurii, până la urmă. Și la ce editură erau atunci? Erau la noi, da. Am avut noi editura voastră. Dar am făcut o editură de carte împreună cu un partener. Editura Flacăra se chema? Se chema la fel cum se cheamă și acum. Care se vrea? Cred că erau niște pocket editions, niște ediții micuțe cu galben și negru, așa, numerotate. Care sunt unul, care sunt... Da, ca un fel de... Erau pe vremuri, Giallo, de la Mondadori și așa. Da, asta a ținut cât a ținut și a funcționat, adică da, la momentul respectiv să vinzi carte în tiraje de 7-8 mii, 10 mii, da, era ceva. Dar odată cu închiderea revistei Flacăra, sigur că nici conceptul ăsta de kiosk edition nu mai avea rost și atunci s-a transformat editora într-o editoră de sine stătătoare de carte Mystery and Thriller. Și când a pornit editura? 2013, 14. Mai știi care au fost primele titluri? Da, cum să nu. Au fost 3. Am lansat editura cu 3 romane, Insula cărților de George Arion, Crima la Torino de Stelian Ciurlea și o traducere, Primești din Regat, de Alain Berambon, un autor belgian. Și traducerea de cine? Da, o traducere... Ileana Cantuniari, stai? Că știu, Ileana Cantuniari e o mare traducătoare de franceză, da, Ileana Cantuniari. Ok. Și au mers bine? Am făcut un eveniment de lansare la Teatrul Godot, care nu știu dacă mai există acum. Nu mai există în centru vechi. Da. El e acum la Palatul Bragaliu. Da, acolo. Și am avut, cred că, vreo 200 de oameni prezenți. Inițial a fost foarte rău. A fost foarte rău pentru că o editură mică, așa cum era pe vremea aceeași, cu, nu știu, 4-5 apariții pe an, avea șanse minime să se poată impune să intre în librării, măcar. Pentru că degeaba, poate, una, 2 dintre cărțile alea s-ar fi putut vinde mai bine, dar n-aveai un portofoliu suficient de mare, știi? Și atunci, da, primii ani au fost dificili. Primii ani înseamnă cât? 2-3? De 3-4. Deci 2014 cam până în 2018. Apoi am început să publicăm mai multe traduceri. Da, din păcate, poate nu neapărat din păcate, dar asta este un fapt. Publicul de carte din România, mai ales de literatură mystery and thriller, este aproape exclusiv dedicat traducerilor în principal, da, britanici, americani și nordici. Asta este. Preferați mie să nordice. Da. Și nordici aici aș include inclusiv pe cei britanici, că cam tot nordici sunt. Da, craimul britanic are totuși un specific, fiind cei care au inventat genul. Agatha Christie, zice. Conan Doyle, Tokesh, Edgar Wallace. Adică acolo sunt o sumă de autori mari care au și cumva de la ei a plecat această povestire detectivistică, care ulterior a evoluat în diverse alte subgenuri. Nordicii, care cred că s-au impus odată cu Stieg Larsson, cu seria Millennium. Da. Deci să fie, să zic, vreo 20 de ani. 2007, cam atunci a fost, nu? Așa, da. Bine, 2007 a apărut la noi, cred că a apărut un pic înainte. Probabil, da, an 2 înainte. Da, nu. Da, deci atunci a apărut și-a numitul val nordic. Nordic Mountain, da. Da.
care toată lumea credea că o să se stingă și repede, ei bine, nu. Nu. Valul Nordic nu mai e o vale, deja o literatură de suspans foarte bine, care are un public foarte clar și ei nu mai poți să ignori sub nicio formă. Există... Bun, dar care sunt caracteristicile? O caracteristică principală a genului nordic? Mai spune, din punct de vedere literar, acolo intrăm într-o discuție de genuri și subgenuri dar tot setup, tot locul unde se desfășoară și apetența lor, aproape a tuturor autorilor nordici, spre a descrie, spre a intra în amănunte, spre a fi foarte atmosferici în cărțile lor, le dau o specificitate. Eu n-aș spune că sunt mai duri decât alții, că nu sunt. Dar au devenit dintr-o formă din asta dintr-o formă de exotism literar, pe piața de crime, au devenit o masă de autori care cumva, fără să scrie la fel, exprimă cam aceleași idei. Au destul de multă parte socială. Sunt unii sigur care au foarte multă investigație psihologică. Adică ei respectă câtva regulile genului și din alte părți. Însă, primul rând, aș spune eu, faptul că e o scriere foarte atmosferică și foarte care te introduce în zone din astea, din niște țări mai puțin cunoscute totuși de către marea masă, pentru care țările astea sunt exotice. Ales dacă ne referim la Islanda, care este... Dacă referim la Islanda, scrie Ragnar Jonasson. Pe Ragnar Jonasson, care îl publicăm noi cu mare succes de vreo 6-7 ani, el din descrierea peisajelor, din descrierea Islandei și a specificității acelei societăți, își face chiar o profesiune de credință. Adică, cum? Bineînțeles, o societate islandeză nu seamănă atât de bine cu societatea noastră, cu atât mai puțin, dar nici cu cea franceză, cu cea germană. Sunt specificități, sunt multe lucruri pe care ei le gândesc altfel. Da. Și care este, după tine, dintre scrierile nordice? Suedezii, norvegienii, cine scriu cel mai bine? Asta chiar e o întrebare la care nici... Nu. N-aș putea să am un răspuns. Sunt scriitori foarte buni din toate cele 4 țări nordice, nu. Sincer. Johansson cred că este cel mai bun islandez, ca să-i găsi. Dar sigur, alături de Ragnar Jonasson mai sunt cel puțin încă 2 mari scriitori islandezi. Iesa, sigur, Dardote, care e publicată în România de o altă editură, de 3. Da. Și Arnaldur Indridason, pe care îl vom publica noi în toamnă. O să apară, peste informații în premieră, o să apară un nou roman de Arnaldur Indridason, care e un scriitor absolut fabulos. Ragnar e un scriitor care a venit mai nou pe scena literară și a avut o traiectorie fulminantă. Foarte repede a reușit să se impună. Dar voi traduceți din limba engleză? Da. Islandezii, da. Da, suedezii și... Din suedez. Din suedeză, ok. Da. Nu am găsit, din știința mea, nu există un traducător literar de limba islandeză în România. Nu, dar întrebarea era de ce nu traduce și pe suedezi din engleză. Pentru că știu, regula publishing-ului ar zice că e obligatoriu, dar mă rog, asta devine preferabil de obicei, să traduci din limba originală, deci nu printr-un intermediar lingvistic cum ar fi engleza, pentru că a fost gândită în limba aia. A fost gândită în limba aceea. O traducere e urmată de o redactare, indiferent cât de precisă ar fi traducerea aceea. Redactarea ele tot alterează pe undeva
textul original, pentru că traducerea literară nu va fi niciodată o traducere mot-a-mot, nu e un text juridic. Dar știu că unii autori își traduc ei și dau și varianta originală și varianta în engleză. Dar am mai întâlnit și eu această situație, rar, ce-i drept. Dar e foarte bună, e foarte fericită. Da, este. Dar așa nu e bine. Nu e bine să traduci din engleză sau pentru că l-au redactat deja, l-au modificat deja, Aici nu avem ce face Dar doar la islandez faceți asta. Da. Ok. În rest am tradus 99% din limba originală. Bun, Anne-Crise, evident, că ea a scris în engleză. Adică... Carlos Sainz de la Mata e scris în spaniolă, e tradus din spaniolă. Anders de la Mot, pe suedez, am tradus din suedeză. Suedez, da. Cănino Benachista este francez, am tradus din francez. Eldin este american? E englezăică. Engleză, ok. Tradus în engleză, da. Tradus în engleză, da. Dansa Nordin este american, am tradus din engleză din nou, deci da, nu, asta... Și asta este Moarte în Danemarca? Maladie este... Amulia Maladie ea e daneză, din câte știu eu, sigur că Da. Are o ascendență. Ioana Bena, traducătoare, da. Bun, că a fost recent târgul de carte. Pentru voi care a fost primul târg de carte la care ați participat? Sau salon de carte, că o să numește acum? Ca și mie îmi sună urât târg de carte. Da. Și până la urmă, poate mai uman, așa. Salon poate sună prea scorcios. Elitist? În definitiv, târgurile de carte românești sunt niște mari librării, de fapt. Da? Unde, într-adevăr, mai ai posibilitatea să te întâlnești cu autorii, chiar și cu cei din edituri. Da. Adică, experiență destul de personală la un târg de carte. Da, nu știu dacă poate salon. Există și acolo salon de livre de Paris, acolo e salon. Nu m-am uitat că acum în pagina se cheamă Salonul Internațional de Carte Bookfest, așa s-a chemat. Ok. Înseamnă că n-am fost eu atent la... Pentru că eu căutam să tăguiesc și când îți dădeam Bookfest, Salonul Internațional. Ok, da, bun. Care e Bookfest? Toată lumea știe Bookfest. Da. Bookfest și Gaudeamus, că unul e primăvara, vara și unul e iarna. Da, toamna-iarna. Toamna-iarna, da. Da. Dar primul care a fost? Atunci 2014-2015? 2014 a fost. A fost un Gaudeamus. Dar aveați 3 cărți sau ați scos mai eu? Că avea 3. Și cu 3 cărți v-ați dus? Am dus, da. Îți dai seama, le-am dus. Ca să le lăsați deși. Da, și măcar să fim prezenți. Să spun. Așa am învățat și noi cât de cât cum funcționează această piață și aceea. Noi niciunul nu eram oameni de editură de carte, deci toți cei care lucram acolo proveneam din presă. Noi am continuat presa, nu? Avem în continuare o sumedenie de reviste, în primul rând revista Rebus, pe care tot noi o edităm. Deci trecerea de la o industrie la alta, deși ar părea niște chestiuni similare, nu e deloc simplă. Da, George Arion scria deja de ani de zile. George scria, dar una e să fii scriitor și alta e să ai editură. Ok, da. Da, el scria, publica, ducea un manuscris la o editură, aceia l-acceptau. Primul roman din seria Andrei Mladin, când? 83. Ok. 83. Aia în bibliotecă. Dacă în bibliotecă. Da. 83. Da, și cel mai recent, Vizita Tinerei Doamne în 2023. Da. 83-2023 e așa simetric, să zic. Da, deci a vrut să vedem cum e și da, ușor am început să participăm și la Bookfest și la Gaudeamus. Niște standuri mici.
Dar participați și la Bookfest, nu știu, de Timișoara, de Cluj? La unele dintre ele, da, la unele nu. Sunt ce de câți oameni avem disponibili, cam asta e, de fapt, Dar aveți vânzări mari, importante, adică abia așteptați, nu știu, Bookfest-ul, că avem vânzări importante? Abia așteptăm Bookfest-ul, Gaudeamus-ul, Fict, Cluj, Deci mergeați de pe carte Transilvania, da, așa, da. Am avut o experiență foarte bună acum la Oradea, cred că a fost un Gaudeamus sau Bookfest Oradea înainte de cel din București. Cel din București, da, adică, da, sunt niște momente, niște evenimente care contează până la urmă și din punctul de vedere al vânzării de carte, da. Contează. Contează, deci vindeți foarte mult la... Da, vindem. Suficient de mult încât să ne așteptăm. Să dorim să vină, da. Bun, dar care ți se pare diferența, că vorbeam cu o spiritoare, între un Bookfest de București și, nu știu, un Bookfest de Timișoara sau de Cluj? Numărul celor prezenți, numărul de vizitatori. Mai mare în București. Da, inevitabil, bun, sigur, da, e vorba de dimensiunile orașului. Notorietatea pe care o are aceste două târguri, și Bookfest și Gaudeamus, au o notorietate extraordinară, adică toată lumea știe că sunt cele din provincie nu au aceeași notorietate nici măcar în rândul celor de acolo. Mie cineva spunea că marele avantaj a târgurile din, de exemplu, Fictul din Cluj este fix în Piața Unirii. Și că Fictul, da. E foarte bine că e acolo, în București, undeva aviatorii totuși, nu e chiar în centru. Nu, dar cred că la Bookfest sau Gaudeamus chiar n-ar conta foarte mult unde s-ar ține. E bine că se ține unde se ține la momentul ăsta, da, la Romexpo, pentru că spațiul este modern, e generos, adică, de exemplu, în cupolă dincolo, unde s-a ținut chiar și acum 2 ani, nu e același lucru. Experiența pentru vizitator și chiar pentru noi, că participă, nu este deloc aceeași, nu e aceeași lumină, nu se văd cărțile, adică acolo e complicat. Aici, în beurile astea, în pavilioanele lui Romexpo, da, și într-un fel e foarte echitabil pentru toate editurile. Adică Nu este un loc mai bun și un loc mai... nu neapărat. Da. Nu. Ceea ce mie mi se pare din start un atu al acestui târg. Pentru că de aia e târg de case, nu doar pentru editurile mari sau cele cunoscute deja, și este un prilej pentru toate editurile să vină să-și prezinte, chiar spune duceam noi acum 10 ani, 3 cărți, 3, ok. Dar poate una dintre cele 3 cărți, poate vor suscita interesul publicului. În alte locuri, cărțile alea nici nu vor fi. Foarte greu de vei găsi într-o librărie obișnuită sau eventual în online. Deci da, sunt bune cărgurile pentru... Iar Fictul, care e soțit și de... E un festival, de fapt, acolo, da, e un pic altceva, adică și locația și tot ce se întâmplă în jurul târgului, că nu e doar un târg de carte, toți autorii care îți prezenți, da, acolo se generează o... Și mai este foarte... Filitul, ați participat și la Filit în Iași? Filitul e un festival, am participat la un moment dat, suntem invitați, e un festival literar. Da. Există un târg de carte asociat, dar nu are legătură neapărat cu festivalul. Este un festival literar în care publicul are și nu are acces, adică în orice caz nu e același lucru, nu sunt lansări de carte sau sunt discuții, workshop-uri. Și discuțiile sunt cu intrare cu bilet, nu? Sau cu... Ei, nu mai știu cum sunt, da. Și în orice caz, da, pe Filitul vorbim noi la un moment dat că poate am putea face și pentru literatura de gen, pentru genre fiction,
un panel sau ceva, dar încă nu au marșat la această idee. Da, n-ar merge și în București un festival de literatură, măcar pe modelul FICT? Ba da. Acum sunt prea puține evenimente literare sau dedicate literaturii, da, cum să... Poate vă gândiți să organizați voi unul dedicat literaturii. Și ați avea autorii voștri, dar mai veni și alții. Că, de exemplu, literatură nordică, primii au fost Editura 3, după câte știu. Da, și ăștia, da. Da. Și au un scriitor foarte bun. Adică Millennium, întâi și prima cu care s-a afirmat. Au fost Da, Editura 3. Da. Și știu că ei au devenit celebri ulterior când au scos cu Gazeta Sporturilor cărțile era 3. Adică mulți nu auziseră de ele, le-au auzit atunci. Da. Da, era o... că mai sunt, cred, era o modalitate de a promova Da. cărțile literare. Am câteva cărți din seria aia, le-am seria Gazeta Sporturilor, aia cu format negru, că erau... Da. Că le scoseseră toate negre, că ziceau că, dom'le, dacă e nordic noir, e... Să fie negre, da. Da. Hai să ajungem la Bookfest 2025. Da. Care sunt cele mai vândute cărți? Eu am văzut că prima este Planuri de pensie. Da, aceasta este bestsellerul nostru la târg. Cartea a apărut chiar în joia târgului și totuși a fost bestseller. Era cumva cea mai așteptată la editura voastră. Se pare că da. În sensul că... Eu care m-am informat un pic și eu știam dintre toți Planuri de pensie. Da. Că m-a întrebat cineva, a apărut Planuri de pensie. Eu v-am dus miercuri. Da. A apărut Planuri de pensie? Nu era la... Nu, avea și a venit din tipar, bine Da. a fost. Așa mai pe ultima 100 de metri. Da, acum este și cartea care a vândut la noi cel mai mult de la orice târg. Da? Da, deci a fost un bestseller absolut, ca să zic așa. Sigur, poate că și pentru că anul ăsta la Bookfest am avut foarte mulți clienți, foarte multe vânzări, adică... Atunci nu m-am luat ca oricând? Da, cred că da. De a crescut editora și prin numărul de titluri. Am avut totuși 10 titluri noi la un târg, care pentru Craici în Pres e mult. E de obicei, nu știu, poate aveam 5-6 titluri noi la un târg, dar de la asta am avut 10 care sunt toate aici. Și al doilea titlu? Al doilea titlu a fost Richard Osman, Noi rezolvăm crime. Nu le avea. Nu, în care s-a apărut anul trecut, dar e în continuare un bestseller dar numai pentru noi, în general este un bestseller această carte. E seria nouă a lui Richard Osman, în afară de seria Clubul Crimelor de Clubul Crimelor de Joi, da. Și al treilea văd că e Omul de sticlă. Al treilea este Omul de sticlă, da. Anders de la Mot. Da. E volumul al doilea din seria Ascar, Leo Ascar. Primul a fost un hit, a apărut anul trecut, cred că în februarie, și toată lumea aștepta volumul 2 și atunci cred că... La serii, da, e. Dacă ai citit volumul 1, în general aștept volumul 2. Aștepta și volumul 2, da. Dar Clubul Crimelor de Joi se vinde bine? Da, foarte bine. Culmea că... Tu să spun câte tiraje am. Culmea că mi-a plăcut 2 și 3. Primul nu m-a încântat. Ideea cu moșii aia care să dea... Cred că era și la primul roman. Era așa primul roman, dar a fost mult prea introductiv, ca să zic așa. La al doilea și al treilea pornește direct, că știm personajele, știm... Ăla e avantajul. Da. E avantajul celui care a citit primul volum. Da. Să vedem acum, în august, la sfârșitul lunii august, o să apară filmul pe Netflix, după volumul 1. După volumul 1. Da. Cu o distribuție din asta fabuloasă, cu Helen Mirren, cu Pierce Brosnan. Păi, moșii, ăștia bătrâni, nu? Da. Că doar nu pui studenți să joace rolurile alea. Am văzut și un trailer care arată foarte bine. Sunt tare curios cum va fi producția finală. Vă gândiți să faceți o carte, o ediție specială cu un poster? Da, un tie-in. O să facem, o să apară un. Adică, probabil că unii chiar ar vrea să aibă și ediția. Da. Cunosc persoane care zic, dar știi că am primele 3 volume de la seria de seria trecută și nu că vreau să... Da. Aceeași copertă. Eu nu sunt așa, zic, dacă am carte, am citit-o. Sunt
colecționari pasionați nu doar de ce scrie cărți, ci și de obiecte de sine. Și cum arată biblioteca. Da. Și cum... Da. Da, ceea ce e frumos, adică, de ce nu? Mai zicea cineva, arătase că uite ce bine arată coperțile de la Crime Scene. Voi nu le faceți cu AI, nu? Nu, fără AI nu se poate, dar nu le face AI-ul. Sunt lucrat. Sunt acele tool-uri de Photoshop și de care sunt. Acum mai nou, sunt multe care folosesc și inteligența artificială în campul programelor. Îmi place asta. Asta nu e deloc chiar, adică... Adică nu e... Dar... Prelucrarea imaginii este... Și asta nu știu cât de bine se vede. Îmi place senzația tactilă. Da. Și asta este un desen pus, desenat de o copertă superbă făcută de artistul plastic Mihail Coșulețu. Da. Și Lone Wolf este o colecție de la voi? Lone Wolf este colecția pe care am lansat-o la Bookfest. Este o colecție nouă, cadrul editurii, și e dedicată cărților care sunt la limita genului, să zic, pe care le poți cataloga. Mai multe genuri literare, ok. Da, le poți scrie. Cărți speciale, un fel de alegere a editorului, ca să zic așa. Iar acest roman e un roman fenomenal și am ținut foarte mult să începem cu Bărbatul cu brațul de aur. Este primul National Book Award în 1950, deci roman publicat în 49. Nu a apărut în românește niciodată, ceea ce e ciudat pentru un roman câștigător, un scriitor mare american ca Nelson Algren. N-au fi apărut în comunism, nu știu, are referințe politice, ceva? Nu. E un roman despre condiția umană, de fapt. E un roman cu accente noir, foarte poetic pe alocuri. Eu i-am spus că e undeva un soi de pre-postmodernism, e un pic înainte de Vonnegut și Pynchon, și care au apărut puțin după, și Thomas Heller și așa. Povestea reîntoarcerii de pe front după al doilea război mondial și, în fine, personajele fabuloase au fost ecranizate în 1955 cu Frank Sinatra în rolul principal. Sigur, filmul ăla din 55 spune o poveste foarte pe deasupra. Cartea e foarte profundă. Cartea e foarte bună, e literară, dar da, aparține memoarului. Da, surprinzător pentru mine, este în top 10 la Bookfest. A apărut tot acum. Deci, da, sigur, e și o carte mai scumpă, fiind un hardcover și niște finisări mai deosebite, și o carte de literatură, adică nu e neapărat cum se celelalte sau unele dintre celelalte. Dar tu citești toate cărțile care apar la editura voastră? Păi, dar cred că până acum 2 ani am citit pe toate, cred că de vreo 2 ani n-au scăpat vreo 3 titluri. Dar pe care oricum le citesc așa măcar, adică înainte să le ofertez proprietarilor de drepturi, chit că am rapoarte de lectură, chit că am de pe la redactor, așa un nou dau și eu. Bun, dar citești ulterior și traducerea? Pentru unele, da. Pe unele le și redactez. Pe unele redactez, ok. Da, în cele la care, ții cel mai mult sau așa, da. Și care este cartea ta preferată din ce a scos până acum? Asta nu e întrebare. George Ariel? Nu, da, și George, îți dai seama, adică eu să răspuns la asemenea întrebare, câtă vreme toate sunt preferate, că altfel nu le publicam, eu le aleg că toate, adică decizia editoriale la mine, asta e finalul, da, primesc propuneri, primesc diverse, dar planul editorial și alegerea autorilor și a cărților e în profil. Bun, dar de exemplu, dacă e o serie, îți plac prime 2 sau 3 și după aia nu-ți mai place a 4-a, alegi să o publici sau zici nu, că asta e slabă? Dacă e
clar foarte slabă cartea, dacă e o, mă rog, o nereușită, ca să nu zic așa, nu o public. Dacă se scrie în linia celorlalte și dacă autorul a avut priză la publicul de România, dar te n-am întâlnit, adică noi publicăm, da, și serii, evident, La Înclis, și este am o publicat 2 serii lungi, de 2 ale Înclis. de Ragnar, 2 ale lui Da. Enclaves, da. Nu, cărțile sunt quasi liniare, adică din punct de vedere al valorii, al calității, nu... La Înclis mi-au plăcut chiar, cred că am citit vreo 4 de serie, 5. Da, pe am publicat toată seria Shetland, Shetland, da. da, și 5 din seria Vira, care e mai mare. Da. Am publicăm la murii de ăsta de una pe an. Da. Dacă ți-a plăcut seria Shetland, despre care credeam cu toții că s-a terminat, No. nu s-a terminat, după apărea un nou, adică seria s-a terminat, dar va apărea un nou roman cu Jimmy Perez, detectivul din... Dar ce e, la prequel sau ceva? Nu știm. Nu știi. Știm doar că este personajul principal. Dacă e prequel, dacă e sequel, nici nu știu dacă se mai întâmplă în Shetland. O fi plecat și eu de acolo, s-am săturat. Ce să faci atâta din insule de Shetland? Bun, dar mai ai timp să citești și alte cărți în afară de cărțile voastre? Da. Îți dai seama că citesc totuși repede și privat. Dar tot crime? Nu mai, nu. Citesc orice, mă rog, literatură bună, non-ficțiune. Ne poți recomanda ceva non-crime? M-a rugat cineva dintre fanii mei, zice, pune să recomande ceva care nu este din genul crime. Da, să fie literar, adică Da. literatură ficțiune. Ficțiune, da. Beletristică, o să zici. Să citească James Percival Everett. Nu l-am terminat, de-abia l-am luat și de la tâng. La cititura pe ver? Galitea. Este Booker Prize, e o carte foarte bună. Și poate să mai citească, te-am citit anul trecut, să citească Ioan Fosse. Care a luat premiul Nobel, da. Da. Este excepțional. Primul volum este excepțional. Primele 2 caiete care au apărut la noi într-un singur volum. Și acum am văzut că a apărut și volumul al 2-lea, caietele 3 și 4. Este excepțional. Adică un premiu Nobel meritat, pe bune. Eu, slușilea mea, n-am citit, dar am văzut o montare, cineva are să vină, care se joacă la Cub în București. Am zis că, nu, am văzut 2 montări, că a mai fost și iarna la Notara. Mi-au plăcut amândouă. Dar de citit n-am citit, dar am văzut... Da, asta e romanul. Citisem și niște piese de teatru care sunt foarte bune. Dar nu le văzut montările, nu? Ba da, pe Bresal am văzut sigur o piesă care cred că era pe undeva pe la Notara. Păi aia e iarna. Cred că ea, da. Da, și asta cineva are să vină lui Cristian, n-ai văzut, nu? Nu, ok. Da, îmi place, adică autorul este foarte bun, foarte profund, scrie foarte bine. Chinionul lui când a scris crime, că traducea și... Dar nu, ai vreo recomandări? Da, evident. Recomandări de... Și o altă întrebare din public. Dacă este un tânăr care vrea să scrie crime, ce ar trebui să facă să apară la Crime Simpress? Să scrie bine. Nu, dar există o rețetă, trebuie să păstreze să aibă un canon, niște reguli pe care să le respecte? Nu există rețete. Erau regulile la 10 decalogul sau cum se chema? Despre genul ăsta, sigur că s-a spus că e unul dintre genurile ficționale care rețete, care nu știu ce, da, ok, are. Dacă să scrii bine, nu există nicio rețetă. Trebuie să scrii bine. Trebuie să cunoști limba în care scrii. Adică limba română, da. De preferat. Să scrii bine, scrii interesant, să ai ceva de spus. Să ai o poveste și pe care
să știi cum să o spui. Dacă vrei să scrii crime, da, sigur că teoretic ar trebui să mă țin în suspans sau să-mi doresc să ghicesc. Dar poate nu doar asta, nu știu, poate doresc să văd, nu știu, cum evoluează personajul, poate doresc să văd ce e în spatele acțiunilor lui. Fiecare carte are un specific. Sigur, sunt cărți mai comerciale, cărți mai literare, cărți mai profunde, cărți mai posibil de a le citi pe plajă. Nu știu, sunt cărți și cărți, dar important e să fie pentru genul lor să fie bune. Eu n-aș alege niciodată o carte în funcție de gen, de genul literar, ci în funcție de calitatea ei. Da, ați avut autori debutanți în ultima vreme? Români? Nu. Nu. Ok. Poate acest cititor va îndrăzni, vă va contacta și când ne vede, cum să zice, ne vedem la târg. La Gaudeamus. Pentru Gaudeamus, ce lansări pregătiți pentru până la iarnă, când va fi, în decembrie? Probabil nu cred că s-a anunțat încă. În linia asta care am lansat Lone Wolf, vom lansa și încă o colecție de crime clasic, de clasici ai genului. Și asta se va întâmpla probabil până în Gaudeamus, dar sigur că și la Gaudeamus va fi o lansare. În plus, diverse surprize care se întâmplă de editorial. Dar o surpriză să aduceți unul din autori neapărat în Gaudeamus, unul din autorii de succes ai voștri. N-aveți în plan? Ba da, m-am adus-o pe Eclipse, chiar la Gaudeamus, acum câțiva ani. Pe Johansson. Suntem în niște tatonări cu el, în niște discuții. Sunt mai multe variante, da. Și Osman, de exemplu, cât să lansați o dată cu filmul? Cred că va prefera să lanseze filmul nu în România, ci probabil în Statele Unite. Premiera mondială e pe 28 august. Deci Da. în România. Da, am lansat o invitație pentru un anumit moment și lui Richard Osman, pe care l-aș cunoscut în chip foarte de treabă și fără ifose de vedetă, deși el era star în Marea Britanie înainte să devină mare scriitor. Era un prezentator unei emisiuni foarte mare succes de pe tipul cine știe câștigă, cum era, vrei să fii miliardar? Da. România câștigă acum, da. Da, în fine. De genul ăla de emisiune de cultură generală era... Deci ca și cum Virgiliantul s-a apucat de scris. Da, pe acolo. Da. Da. Și a avut, și fiind o figură din asta așa plăcută și un tip foarte relaxat, a avut un mare succes că și-a lansat cartea, pentru că a știut. Cam așa, publica lui. Da, și el a avut, întotdeauna a fost am întâlnit de mai multe ori, a avut o atitudine foarte ok și fără niciun fel de din astea de ifose de mare vedetă. Deci da, poate că vom reuși să invităm pe unul dintre ei în România. Proză scurtă mai aveți în plan, și că ați scos o mini-culegere Pandemicon, dacă ți-e bine. Da, ce am mai scos una, Centre Noir. Da. Dacă mai aveți în plan și altele. Încă nu. Da. Da, au mers bine? Pandemicon, de exemplu, a mers bine? Cred că pentru culegere de proză scurtă, da. Da. Dar, în general, oamenii nu prea citesc proză scurtă? Da, am observat și nu de la noi, că noi n-am prea publicat, dar din ce am mai spus și alți colegi din lumea editorială, da, nu se văd foarte bine culegerile de novele, nu caută lumea proză scurtă, culegeri de proză scurtă. Eu ți-aș da, nu știu date, dar ți-aș da o excepție, ca să zic așa, Tritonic, și au avut Noir de Cluj, Noir de... Și alea cum au avut succes la nivel local. Da, a fost o idee, o știu, ideea Bogdan Hip, da, sigur. Dar asta e ideea lor, n-am avut. Noirul de Cluj a scris și o amică de-a mea, Bianca, cea care se ocupă și de Efict.
a avut și ea o povestioară acolo în Mănăștur. Eu am locuit când mă duceam la TIF, am stat într-un apartament în Mănăștur în vreo 3 ani de zile, deci... Și când mi-a zis un taximetrist că Mănășturul este Pantelimonul de Cluj, a zis, bă, clar. Eu am locuit în Pantelimonul București, deci a zis clar. Dar eu vă simt așa bine aici. Și aia am înțeles că chiar a avut succes și oamenii chiar, deci întrebare la librării în centru, oamenii au întrebat de cartea aia, Noir de Cluj. Da. Iar în Brașov este o secțiune de scrieri la, nu mai știu care librărie, dacă e Humanitatea sau cealaltă, de scrieri locale, autori locali și putea să și Noirul de Cluj, de Brașov. Deci de-aia zic, ideea a prins bine la nivel local. Foarte bine, da. Da, e bine că au avut ideea asta și e bine că au făcut-o, nu ne-a venit nouă. V-a venit ideea cu Pandemicon, de exemplu. Da. La ideea cu Pandemicon și cu Centenarul Unirii, am scos prima chestie. În 2018. Da, și am spus Centenar. Dar pe aia n-am citit-o și cred că nici nu am. Centenarul. Da, interesant. Da. Dar știi, Povestiri legate de momentul respectiv. mi-a plăcut Pandemicon. Aia chiar mi-a plăcut. Și mi-a plăcut, repet, ideea. Cum ești cu Noir de Cluj și Noir de... Da. Da, astea sunt niște jucării editoriale, să le zic așa, care dau foarte bine și sunt și pot găsi un public. Depinde, dacă, de exemplu, ați găsi niște autori care poate nu sunt autorii voștri, scrie o povestioare. Pandemicon sau în cealaltă, da, acolo nu erau doar autorii. Aia zic, cumva să atragi și eventual să faci o lansare cu toți la un târg. Da, la Pandemicon nu se putea, că era pandemie. Bun! After Pandemicon, nu știu. After Pandemic. After party, sau cum să zice, exact. Da, corect. Dar pentru autorii români pe care aveți, că aveți puțin, să vă duceți voi să propuneți, nu știu, la o casă de producții de film, uite. Păi da, s-au făcut tot timpul și au fost tot felul de patronări de genul ăsta. Da, unele, mă rog, erau chiar mai avansate, altele mai puțin avansate. Deocamdată n-am nimic să anunț în sensul ăsta, dar da, au fost discuții tot timpul. De exemplu, eu care merg des la teatru, mi-aș dori să văd spectacole de teatru după cărți contemporane. Da, uite, George are și am și publicat-o noi o colecție de piese de teatru, câteva care... Dar nu știu unde, autograf am citit, dar nu știu unde au fost montate ele. Unele au fost montate, autograful a fost montat chiar la Teatrul Național din București. La TNB nu știam. Mai de mult înseamnă, da. Da. Și sigur, nu, mai fost montate în diverse locuri. Da, ar fi frumos să fie un interes mai mare pentru... Radu Afrim a plecat către și a montat niște texte românești. Da. Dar pare pentru puțini. Da, încă și la teatru observ că, dar poate la teatru da, interesul pentru autorii români este încă mic, adică e mai mic decât interesul pentru autorii străini. Asta cred că depinde de regizor, pentru că, practic, mie mi se pare că publicul vine pentru regizor și pentru actor. Eu cred că dacă un regizor mare, Andrei Șerban, în loc să monteze a 12 noapte sau Richard al III-lea de nu știu câte ori, dacă s-ar pleca către un autor român, eu cred că ar avea succes. Pentru că oamenii s-ar duce pentru Andrei Șerban și, mă rog, pentru actorii cu care ar lucra. E foarte posibil. De exemplu, au montat, mi-a plăcut enorm Edip la Bulandra. Și oamenii s-au dus pentru Edip. S-au dus pentru Andrei Șerban și pentru Vlad Zafirescu. Părerea mea. Probabil că mulți dintre ei, nu s-au dus pentru Edip. Da. Și sunt fani Andrei Șerban, sunt fani Radu Afrim. Am mai scos ceva Radu Afrim. Trebuie să vedem ce e. Da. Uite, Radu Afrim a scos și Pădurea Spăzurație. Nu e contemporan, e text clasic românesc, dar... Da, am și văzut-o. Da, foarte bun, foarte bun. Bun, foarte bun, da. Da, sigur, cred că împătimiții de teatru, cu coneșerii, să zic, ei se duc pentru regizor, pentru actor. Publicul ăsta ar putea să se ducă și pentru piesă și pentru... Posibil, da. Da, nu stăpânesc domeniul, nu-mi dau seama. Legat de teatru, mergi des la teatru?
Trebuie de santim, da. Le poți recomanda un spectacol? Măcar unul. De obicei pun pe oamenii să recomande 3 spectacole, dar tu dacă nu ești în domeniu, măcar unul. Nu, în domeniul teoretic ar trebui, dar uite, n-am mai fost la teatru de anul trecut. Nu știu, nu vine în momentul ăsta nicio... Am văzut ceva și mi-a plăcut. Nu mi-am cam de sincer. Dar filme, ne poți recomanda ceva? Un film românesc, să zicem. Un film românesc. Am văzut de curând o chestie care n-a fost deloc rea. O chestie gen Tarantino, care avea oarecum o story polițist. Cred că tot pe Netflix. Și care se numea? Ai știi că este un film cunoscut din ăsta românesc. Oameni de treabă sau care? Povestea, sună Tarantino totul, adică e și destul de recent. E povestea cu căsătoria, se cheamă chiar Căsătoria. Albenec, da. Albenec, da. Căsătorie, da. Căsătorie. Mi-a plăcut. Mi s-a părut un film la care te uiți, da, bun, repet, nu e o profuzime, nu de... Dar pentru ce s-a dorit acel film, mi se pare că și-a îndeplinit toate. Este făcut după spectacolul de teatru Nunta lui Creceschi. Da. Și da, corect. Și dar e făcut bine. Mie mi-a plăcut. Adică l-am văzut ca entertainment, repet. Nu un ceva... Acum să știi, filme românești foarte bune și din ele, eu cred că n-am mai văzut de foarte mult timp. Da, atunci recomandă-ne un film neromânesc care te-a impresionat în ultima vreme. Mi-a plăcut și mi-a plăcut mult Conclave. N-am ocazia să Apropo, dintre astea noi pe care l-am văzut recent. Păi după ce s-a lansat filmul Conclave la câteva luni, ni s-a simat papa. Zici că au anunțat. Da. Dar, da, adică era un film pe care eu l-aș fi văzut cu mai multe premii Oscar. N-a luat, dar extrem de bine jucat. Poate extrem de bine regizat. Poate subiectul ne-a atras pe mulți. Adică într-o lume din ce în ce mai atee, nu te atrage cum să alege papa, nu? Da. Dar e mult mai mult decât cum să alege papa. Era o luptă de personaje, de caractere, de extraordinar. Și toți actorii joacă impecabil. Mai ai vreo recomandare? Deocamdată nu. Revenim la începutul. De ce când ați lansat, și mă întorc când erai deja la revista Flacăra, de ce o editură doar pentru genul Craiep? Au fost mai multe rațiuni. Sigur, rațiunea evidentă e că l-aveam pe George scriitor de romane policiste, așa, dar nu a fost doar asta. Când am făcut seria de cărți pe care le dădeam cu Flacăra, am ales să facem cărți polițiste pentru că ni s-a părut că acest tip de literatură în kiosk edition va avea succes. Ceea ce, mă rog, va fi de o literatură populară, o literatură pentru mai multă lume. Și atunci, în tirajele acelea mai mari, că avea revista Flacăra pe vremea aia, vreo 10.000 de exemplare tiraj, era logic să alegem genul. După o altă rațiune, că mie mi-a plăcut, independent de faptul că George scria romane polițiste sau nu scria, trebuia să scrie orice, că el a scris și poezie
El a debutat cu poezie. Eu n-am nicio poezie de el, da. Debutul literar a fost cu 2 volume de poezie, dar mi se pare că și premiate. Deci înainte de 82. Da, nu știu când, dar în orice caz, debutul literar a fost cu poezie. Ceva cu totul și cu totul diferit de seria Mladin sau... Da. Dar mie mi-a plăcut genul. Mi-a plăcut genurile ficționale. Mi-a plăcut și literatura fantastică și literatura polițistă și SF-ul și fantasy-ul. Și mi s-a părut întotdeauna că, din păcate, canonul literar le exclude. Adică, dacă te uiți într-o istorie a literaturii române, o să-i vezi, dacă apar, genurile ficționale sunt înainte de index, așa, o jumătate de coloană. Mi s-a părut total nedrept, mai ales că sunt foarte multe exemple de, să zicem, bucăți literare care aparțin acestor genuri ficționale și care a căror valoare literară este deja recunoscută. Dar despre ele ne spunem că, domnule, nu, asta e literatură. De genul Edgar Allan Poe, nu? Ca să dăm un exemplu din începuturile. Un exemplu celebru, ca să zic așa. Da. Bun, dacă Edgar Allan Poe e literatură, dar totuși alea sunt, unele sunt horror, unele sunt chiar crime, adică de ce nu puteți să spuneți, da, sunt literatură, dar nu sunt literatură de gen foarte bună. Zice nimeni că toate cărțile care aparțin genurilor ficționale sunt extraordinare, dar nu cred că zice nimeni nici că toate cărțile care fac parte din mainstream, literatura mainstream, sunt fenomenale. Deci criteriul valoric nu ține de tipul de literatură, de genul literar, ține de valoarea în sine. Și asta am încercat cumva, adică și am mai spus-o și o să mai spun, până la urmă s-au mai schimbat lucrurile. Am tratat aceste cărți nu ca pe niște cărți pur comerciale, nu contează cum apar, nu contează, se vând oricum ca să fie literatură de consum. Nu, am încercat să le alegem pe alea, să le alegem pe cele mai bune dintre ele, unele comerciale, da, care pot avea și valoare literară, chiar dacă sunt comerciale, și să valorizăm genul felul ăsta, scoțând și titluri care sunt mai literare, care sunt mai... și care poate nu au vândut atât de sus. Ați vrut să faceți dreptate pentru acest gen literar? Da, am vrut cumva să ne aliniem și la ce se întâmplă în canonul literar din străinătate. Adică la noi e foarte rămasă în urmă povestea asta, după părerea mea. Acolo sunt autori care aparțin literaturii. Dar crezi că nu s-au schimbat lucrurile din 2014 de când ați apărut voi? Adică 2014-2025, sunt deja 12 ani. Păi eu am mai văzut niște istorii literare publicate de atunci încoace și nu mi se pare că s-au schimbat. Nu, dar mă gândeam că din punct de vedere al publicului. Din punct de vedere al publicului, da. Da, cred că da. Pe vremea aceea nu era o apetență foarte mare pentru mystery thriller. Era și nu era. Erau vreo 2-3 editori care mai publicau. A fost și oportunitatea asta, că erau puține cărți care apăreau. Era un nișă neexploatat, ok. Da. Erau 3. Tritonicul era deja, cred. Tritonicul care nu publica foarte mult și cu foarte multe traduceri și nu... nu... Dar știu că George Arion a publicat primul la Tritonic, nu? După 90, dacă nu mă așa. Nu, pe înșeli. Da? Da. După 90, acum trebuia să... Dar ce știu, ce mi-aduc aminte, eu o reeditare a Atacului în bibliotecă am publicat-o la Flacăra, mă rog, și a publicat la OL. La OL. Detectiv fără voie, prima dată când și-a unit câteva din romanele din serie, a fost publicată la OL. Aia știu sigur. Ok, da. El la Tritonic nu a fost publicat niciodată. Ok. Mea culpa. Nu e ce problemă. Bun.
Ultima întrebare legată de această editură. Dacă aveți în plan să scoateți și autobiografii, nu știu, un scriitor pe care îl aveți să scrie autobiografia, care nu e neapărat crime, dar el e un autor de crime. Scrivarea tot de la cineva din publice. O idee. Nu m-am gândit, dar e o idee. De exemplu, a apărut că de-aia mi-a sărit în ochi. Nu știu dacă știi că a murit Stieg Larsson și a scris soția lui Eu și Stieg, sau nu mai știu cum se cheamă. Eu o am, dar încă n-am citit-o. Și aia practic nu este crime, dar este despre. E despre un autor. Da, uite, o idee foarte interesantă. Uite, aș citi cu interes o autobiografie a lui George Arion. Ar trebui să o scrie. Păi da. Dacă voi îl încuraja să scrie, dar are unde să o publice, o va scrie. Corect, așa. Adică el ar fi deschizătorul de drumul, dar pot mai fi și alții, nu știu. Da. Uite, avem un subiect de discuție cu George. Cu George. Bun. Pentru tine, ce alte pasiuni mai ai în afară de citit? Că pare că toată ziua tu stai să citești și să... Multe. Îmi place sportul. Îmi place schiul foarte mult, de exemplu. Îl practici? Adică te duci să... Da. Nu-mi place. Majoritatea care spun că îmi place sportul să uită mai mult decât îl practic. Nu, da, într-o vreme aveam și pasiunea asta, mă uitam și eu la fotbal, în principal, recunosc, dar uite, de o vreme... A trecut? N-am mai avut... M-am uitat la campionatul european în trecut. Da, cu cine ții atunci? Ține ca să... Eu țin cu o echipă care... Acum nu știu care dintre ele mai e. Faimoasă echipă, Steaua, care acum... Probabil că Steaua e cea din B. Da, pe Liga 2. Așa a zis instanța. Da, așa a decis instanța. Deci, da. Și nu prea mai am cu cine țin condițiile astea și... Da, m-am uitat și la, cum e cheamă, pe FCSB. Da, faci ce spune Becali. Faci ce spune Becali, da. M-am uitat la ei în Europa Liga acum, au văzut câteva meciuri și da, am mai început să mai sune ceva. Cât de cât. Și la națională, probabil, tu zici că te-ai uitat la eu. M-am uitat, da. Și la națională și după ce naționala a plecat acasă, dar da, a fost un moment mai în care am mai discreție frâncile după vreo 10 ani de secete, așa, să mă zic, chiar și mai mult. Și în afară de sport? Ți-am spus cititul pe care, da, așa, călătorii, evident. Da. Mai mult în interes de serviciu, nu? Ei, nu că de preferat ar fi să fie și în interes personal. Sunt și interes personal, dar da, îmi place. Bun, care este locul preferat care ai fost până acum? Cel mai... Ce care te-a impresionat cel mai mult? Mie nu-mi plac chestiile, adică știu, am făcut și eu jurnalist, am fost jurnalist o perioadă de timp, dar și cred că am pus și întrebări de ăsta, dar nu știu să-ți răspund. N-am locuri. Un loc preferat în detrimentul altora, o carte preferată de... Cum e că nici eu, dar eu știm că n-am întrebat, bă, poate ați eu. Nu știu, mi-au plăcut multe locuri, mi-au plăcut multe țări, multe bucăți din țara asta unde am fost. Nu? Cea mai recentă țară vizitată atunci? Cea mai am fost la Longat. La Nord. Trimitere de serviciu, da, că a fost la Târgu de Carte. Și cu această ocazie am văzut pentru prima dată Victoria în Albert Museum, deși când mă duc acolo de, în fine, mulți ani, peste 10, și da, m-a impresionat Victoria în Albert Museum. Mi-a plăcut foarte mult. S-a părut. În Anglia, de câte ori ai fost și pe stadion? N-am fost niciodată pe stadion. Deci am fost o singură dată în străinătate pe San Siro. Și ții cu Milan sau Inter? Cu Milan sau Inter. Nu, dar n-am pasiuni și în campionatul Italiei. Adică am avut în campionatul Spaniei, țin cu Real Madrid, dar în șanțire cu Manchester United. Am înțeles. Acum chiar la italieni, vreau să spun că noi am avut cine niciodată.
Noi am avut legături mai mult cu italienii, că aveam la un moment dat, nu știu câți jucători în campionatul Italiei, adică era mai, cum să spun eu, mai logic. Eu prefer. Da, când era Brescia, Rovera, acolo. Eu mă gândesc inclusiv cu Lucescu antrenor la Inter. Sau pe Lucescu intră la Inter, da. Cu Mutu, imediat după. Deci am avut. Am avut, da. Și că ne pliem mai mult pe stilul italienez decât prin campionate, da. Un banc, știi să ne spui? Un banc. Nu spun Bancuș. Spui Bancuș, nu ții minte Bancuș. Dacă aș ține minte Bancuș, dar nu țin minte Bancuș. Deci da, râd la ele, probabil că a doua zi, după ce am auzit un banc, poți să ți repet, altfel. Trebuie să zic unul, eu l-am auzit în altă formă, tot de la o invitată, de Alexandra Bărcescu, eu știu varianta, ea a zis cu psihopatul, știu varianta cu călău. Cu călău, preotul și, mă rog, tot alaiul ăla să duc să execute un rău. Și era un viscol, o vreme urâtă. Și ăsta supărat, zice, uite, părinte, ultimul meu drum și uite ce vreme. Da, dar noi trebuie să ne și întoarce. Bun. Ea mi-a zis varianta în care era un psihopat care zicea un copil. Și varianta era că taci copile, că tu nu știi. Tu nu știi că trebuie să mă și întorc. Ok, îmi pare mai bună prima. Asta, varianta ta. Așa ziceam și eu, dar parcă e mai dur, așa mai... Da, e mai... Ăsta tău e mai crime și ălalt e mai horror. Dar ce, voi ați scos horror? Nu. Nu, e alt subgen literar. E altceva, adică... Cum e asta, aici? Da, dar ăsta e un noir care nu e horror. Nu, zic în colecție. Da, nu știu. Eu i-am arătat că te colecție în câte carte, că n-am Da. Nu am scos. Și nu știu dacă vom scoate, nu prea. Că adică sunt câteva editori care scot care sunt bune. Nu zic nu. Da. Profesor, ți-ai dorit vreodată să fii? Nu. Am predat o singură dată, o singură oră. Ce nu mai predat? Limba română? Da, pe era Practica. în fabuloasă facultate, da, trebuia să... Dar ce ai făcut? Liter? Da. Obimenus. Și ne-au dus să predăm. Am predat Neamul și Oimărești. A fost ceva... Dar la ce liceu? În București ai predat, nu? Nu ne-am ajuns până acolo. Eram, da, în București, la o școală generală. Era clasa, nu știu câta. Captăută. Da. Și era o școală de mea mai de fițe. Dar era oia de... Era să le scoți căștile din urechi. Era ceva, adică eu chestia asta n-aș putea să o fac niciodată. De genul ăsta de... Nu. Știi, ai văzut un interviu de-al meu până la capăt? Deci acum urmează partea în care tu vei da note. Da, ok. Hui. În primul rând ție. Ce notă meriți tu pentru prestația de astăzi? La câte n-ai știi și am uitat, 7 așa. Vine că n-ai fost profesor, că dă de note mici. Că... Da, posibil. Eu ce notă merit pentru prestația de azi? Pentru că m-ai salvat de toate momentele alea în care nu știam ce să-ți spun. Zice 9. Deci eu nu merit. 10 pentru Dumnezeu, nu? M-ai întrebat, mi-ai spus cu note mici. De ce să fiu? Asta e, fiecare are... Ai văzut alte interviu? Pentru podcast la modul general era a treia notă. Nu, n-am văzut. N-ai văzut deloc? Nu, n-am văzut. M-am uitat puțin, dar am avut timp de când m-ai invitat. Da. Am stat înter, după cum știi, după care am avut o sumedire de lucruri de revăzut din urmă la birou, așa că n-am avut timp m-am uitat puțin și n-am... Deci nu poți să dea o notă. Nu, dar mi se pare de foarte bună, îmi place foarte mult cadrul în care suntem și mi se pare modul în care faci discuția mi se pare foarte bun, cred că e foarte relaxat și lași invitatul să-și spună. Pe asta zic eu că e diferența între podcast și emisiune TV. Podcast ești mai relaxat, e mai informal. Da. La emisiune e mai formal tot. Asta e părerea mea. Da. Și spre asta tind.
Asta îmi doresc. Dar a reușit în Bun. capan. Da. Bun. Ultimele 2 întrebări la fiecare interviu sună fix așa. Ce întrebare am ratat eu astăzi? Ce întrebare îi pune tu lui Alexandru Arion dacă ai fi în locul meu? Și trebuie să spui întrebare să și răspundă, evident. Mă interesează și răspund aia. Da. La a doua întrebare nu o să mai trebuie să răspund, o să vezi care. O să răspunzi tu. Exact. Sunt previzibil, ca să zic așa. Nu ești previzibil, te-am forțat eu. Da, cred că putea să ai fi putut să pui o întrebare în momentul în care ai vorbit despre mine și despre ce am făcut înainte până la Crime Scene Press, despre să mă întreb ce m-a lăsat de jurnalism. De ce te lăsat de jurnalism? Eu am presupus pentru că nu ai zis că erau vremurile, că nu mai erau reviste și am presupus că da, e simțit nevoia să Aia a fost condițiile închiderii economice, să le zic așa, în momentul respectiv, nu neapărat. Și îți spun, m-am lăsat pentru că mi s-a părut și mi se pare în continuare extrem de greu și cumva cred că tinde spre devine imposibil să-ți faci meseria asta pe bune în această societate. Te referi doar la noi sau în român? Nu doar la noi. Nu doar la noi. Ok. Nu doar la noi. Momentul în care instituțiile, mă rog, redacțiile, editurile de presă au încetat să se mai autosubvenționeze sau să... În momentul în care nu au mai avut vânzări, ele, da, de exemplare, sau în momentul în care aceste vânzări nu au mai contat în economia generală, mi s-a părut că este extrem de greu să mai faci acest business, această meserie pe bune. Și ăsta a fost principalul motiv pentru care am renunțat și am închis și flacăra atunci. Din dorința ta nu faci compromisuri, că știi că probabil puteam să o ținem cumva. Axel văd și pe un like. S-au făcut anumite de compromisuri care nu mai semnau să-ți faci. Adică eu am avut această idee, viziune care până la urmă a fost falimentară, că e nevoie de această meserie pentru o societate și că meseria asta trebuie făcută foarte onest și foarte deontologic. De acord. Da, că din păcate foarte onest și foarte deontologic Nu se poate. se poate dacă faci academie afaceri, dar trebuie să trăiești din ceva. Și crezi că așa e peste tot? Cred că în momentul în care redacțiile, mă rog, revistele, ziarele, instituțiile de presă nu mai au venituri directe, ci au venituri din advertising, venituri de nu știu ce, venituri de nu știu ce, și venituri care sunt doar corelate cumva cu audiența pe care o au. Audiența nu e cuantificabilă în am vândut 100.000 de ziare. 100.000 de ziare contează, trebuie să vând 100.000 de ziare fiecare zi ca să pot să dau salariile și contează să îi dau omul ăla 100.000 de oameni, acelor oameni să le dau informația corectă și aia care trebuie și aia să mă consider imparțial și deontologic. În momentul în care nu mai e așa, în momentul în care mai conta, ai 100.000 de cititori care nu-ți plătesc niciun ban și eu să-ți plătesc. În alte țări există subscripții, adică o variantă plătită. Washington Post. Da. Bine, mai sunt și în Anglia câteva, nu? Mai e. Guardian. Da, The Guardian, da. Foarte puțin. Foarte. Adică e la noi în afară de zertei, dar care nu știu. Că nu, dar mă gândesc că noi suntem Washington Post, dar există reviste sau chestii mai multe de nișate. Că Flacăra totuși e o revistă cât de cât nișată, nu? Cât de cât nișată a devenit. Ea trebuia să fie o revistă de interes general, era o revistă socială, politică și culturală. Dar de câte ori apărea? O dată pe lună? Lună, da, era lunar. Lunar, ok. Da. Adică
Bun, și mă rog, acum mai nou, sigur că a mai apărut și jurnalismul de Facebook și Twitter și așa. Micru jurnalist. Da, în care toată lumea face leperia asta și de fapt nu face nimeni. Toată lumea face cum să pricep. Da. Sau cum îi se spune. Sau cum... Bun. Te referi la alt. Da, bun. Sunt actualizat. Da. Pentru mine e o întrebare? La care să răspund tot eu? Nu. Până. Acum ai rândul meu să răspund. Da. De ce faci aceste podcasturi? Care e miza ta? Vrei să promovezi cultura? Care e Evident că cu puțin în spatele acestei... Eu am vrut, am cochetat cu ideea de vlogging, de YouTube, care nu mi-a ieșit să vorbesc singur. Și am constatat că eu vorbesc singur pe bloguri, ca mai multe bloguri ale mele. Da. Și că asta presupune, ok, înseamnă că pe YouTube trebuie să-i las pe alții să vorbesc. Exact cum ați căutat voi nișa, am zis, pe partea asta culturală nu prea sunt. Bine, acum sunt mai multe, mult mai multe. Mă uitam, de exemplu, și mă bucuram, zic, băi, eu pe un episod am avut mai multe vizualizări decât are TLB-ul în medie. Adică TLB-ul are podcast, mi se pare că, nu știu, are nu știu cât, de 10.000 de abonați, dar nu se uită lumea la episoadele lor. Zic, păi de ce s-au mai abonat atunci? Da, și destui. Și am găsit nișa, am găsit, zic, o chestie pe care o fac eu. N-aș putea, de exemplu, să fac interviu cu cineva, nu știu, cu un cercetător de la NASA, că nu mă pricep la domenii. Deci trebuie să fie un domeniu, uite, eu evit un director de editură al unei edituri de unde citesc cărți. Că dacă, de exemplu, ai fi o editură care scoate SF-ul și nu citește SF-ul, să-mi fie cu iertare, dar nu știu ce să-l întreb. Eu invit actor. Păi da, mă duc la teatru și la film. Adică eu pe actorii am și văzut. N-aș putea să invit un actor, nu știu, care a jucat în Titanic și eu n-am văzut Titanic. Mi s-ar părea ciudat. Da, adică documentarea în vederea unei este... Dar o documentare e o chestie naturală, că nu mă documentez special înainte foarte mult. Pentru că eu știu că îl cunosc cât de cât pe omul ăla. Adică eu știu editora care îmi Press. Poate nu te știam pe tine. De editora o știu. O cunosc de ani de zile. Noi ne-a cunoscut atunci. Da. El se ia pe George Junior, cum îi zici tu, Jerry. Da. Eu știu de George. Deci eu pe el știam. Nu știam. Bun, tu ești director. Ok, eu am avut impresia că directorul este George Ariu. Nu știu. Până mi-a zis Luiza, îmi pare rău. Așa știam. Zic, nu s-o pe George? Nu, s-o cu Alexandru Ariu. Ok. Și ca să spui pe cameră legătura de rudenie, el este unchiul tău, nu? Este unchiul meu, da. Deci mama ta este sora lui. Da. Bun. Și ca să închei cu subiectul, că mulți m-au întrebat și mi se pare, zic, băi, e singura curiozitate a editațiilor vei. Deci vreau să, la un moment dat, și monetizez. Momentan, din păcate, nu am vizualizările și asta necesar, dar mi se pare că este și un mediu unde trebuie să fie. Adică în 2025 doar să scriu pe blog, și binevenit în, nu știu, în 2007. Ca să existi în 2025, trebuie să existi pe sticlă, pe YouTube. Corect. Așa este. Da. Dacă am răspuns satisfăcător sau nu, sigur. Cam atât despre Alexandru Arion, cam atât despre editura care îți Press, cam atât pentru săptămâna aceasta. Ca de obicei, voi lăsa invitatului ultimul cuvânt. Va trebui să-mi caracterizeze întregul episod printr-un singur cuvânt. Eu vă doresc numai bine. Relaxant. Numai bine.